Fundația Biserici Fortificate e o instituție a Bisericii Evanghelice care și are sediul principal la Sibiu, dar ea gestionează întreg peisajul bisericilor fortificate, adică un număr de 164 de biserici fortificate. E vorba în principal de biserici din mediul rural, adică în sate, acolo unde, în momentul în care biserica avea nevoie de ocrotire, de apărare în fața diversilor inamici, s-au construit aceste fortificații de la care vine și numele, biserici fortificate. Fundația e gândită în așa fel încât să aibă un impact cât mai mare cu resurse cât mai mici, să zic așa. Avem 3 direcții principale. Prima direcție e tot ce înseamnă restaurare și renovare, acolo unde găsim fonduri sau generăm la rândul nostru fonduri pentru această renovare. Și această activitate e gândită în principal să prelungească durata de viață a monumentelor, niște monumente care acum în proporție de 97% nu mai au o comunitate de enoriași. Adică nu mai există oamenii care se duc la acea biserică fortificată. A doua activitate e partea de educație, unde avem destul de multe proiecte gândite fie pentru școlari, unde încercăm să facem un fel de școală în cetate și să vorbim despre importanța patrimoniului în general copiilor între clasa 1 și clasa a 6 sau a 7. A treia activitate e cea care ar trebui să ne aducă pe viitor venituri, să generăm venituri din turism ca să susținem partea asta de renovare. Și avem un program care se numește Fortivacation, adică o vacanță într-o fortificație, și ne deschidem larg porțile de anul acesta către publicul care ne vizitează, care e în proporție de 95% format din familii tinere cu copii din mediul urban, adică principalii noștri vizitatori sunt din Cluj, Timișoara, București, Brașov, Sibiu, acolo unde satele au fost depopulate prin emigrarea masivă a sașilor din anii 90, acolo noi căutăm să închegăm niște comunități noi care să aibă grijă de aceste monumente mai departe. Aici la Curciu am încercat să avem un proiect pilot, un proiect prin care dorim să arătăm că anumite părți, anumite anexe ale fortificației se pot adapta vremurilor noastre, astfel încât, de exemplu, să fie un loc de cazare, cum e aici transformat turnul Porții, turnul Slăninii într-o sufragerie. Capela din spatele meu e transformată într-o sală, într-o cameră de luat masa și fosta casa clopotarului are astăzi 2 dormitoare. Și da, experiența e una deosebită, fiindcă în momentul în care te cazezi, rămâi practic singur în toată fortificația și poți să te bucuri de liniște, de un pic de timp pentru tine, dar în culisele acestea unui monument. Da, îți dă așa un răgaz de timp și se dilată timpul în momentul în care e liniștea asta de plină. Da, v-am adus o hartă pe care e ilustrat județul Sibiu. De ce e importantă contextul? E faptul că se vede foarte bine modul de organizare pe microregiuni și fiecare microregiune are un alt sistem de a se orândui, o altă microcultură. Vorbim odată de zonele din sudul județului Sibiu, Munții Cindrel cu mărginimea Sibiului, unde e un tip de cultură bazat foarte mult pe oierit și pe transumanță, o cultură montană. Apoi de zona Munților Făgăraș, în țara Oltului, unde e foarte importantă rețeaua hidrografică, curg foarte multe râuri pe versanții de nord și la poalul lui o zonă foarte plată, lunga Oltului. Apoi vorbim de Valea Hârtibaciului, care împreună cu Podișul Hârtibaciului reprezintă a doua cea mai protejată zonă din punct de vedere al naturii din România, e cea mai mare zonă închegată de teritorii Natura 2000. În zona Hârtibaciului, în zona Târnavelor, e cea mai mare densitate de biserici fortificate pe care o avem aici în sudul Transilvaniei, mai ales în tot ce înseamnă teritoriul dintre Mediaș și Sighișoara. Teritoriul acesta din Valea Târnavelor fiind un teritoriu foarte deluros. În lumea turismului se și numește destinația Colinele Transilvaniei, Transylvanian Highlands, fiind un teritoriu marcat de sus-jos, în funcție de văile care străbat aceste locuri și care toate se varsă la un dat în Târnave. Important pentru noi e să înțelegem întotdeauna cum funcționează acest teroar pentru noi și să adaptăm experiențele turistice la ceea ce e specific locului.
Fie că vorbim de cum arată ceva construit, să respecti silueta, să respecti materialele, să respecti volumetria, înfățișarea, dar în același timp să redăm și cultura locală. Dacă oamenii din zona asta Târnavelor erau pe vremuri obișnuiți să crească bivol, de exemplu, e total diferit față de zona montană, unde avem un accent mult mai mare pus pe turmele de oi. Și lucrurile acestea noi vrem să le redăm. Sunt curceancă, jet be jet, și am trăit între sași, am învățat limba săsească, iar de 11 ani aproximativ am început să mă ocup de biserică ca și ghid turistic și am reușit să prind drag de locul acesta, deoarece de fiecare dată când veneam aici simțeam că lucrurile se schimbă în bine. Deci am muncit mult până am pus la punct un pic această incintă, dar tot ce am făcut aici eu zic că am făcut din suflet. Și ce vine din suflet nu are cum să dea greș. Deci incinta nu era iarba întreținută, deci nu era cosit, nu era tunsă iarba. În interior erau băncile murdare, pline de praf în biserică și am început să mă uit la fotografii vechi, să văd fiecare bancă, să le așez la locul ei și în final, pot să zic așa, în 2 ani de zile, după ce am trecut cu mâna peste toate lucrurile acestea, am fost mulțumită de cum arată. Da, eu mă ocup de tot ce vedeți dumneavoastră aici, tund iarba, mătur în biserică, șterg praful, deci tot ce ține de curățenie și de aspectul plăcut al acestei locații fac eu. Deci am ajuns să fiu ghid turistic aici, auzind un anunț la radio, căutau cei de la Consistoriul Evanghelic Mediaș, ghid turistic, pentru Curciu și eu locuind în zonă, foarte mulți oameni trimiteau turiștii la mine în sensul că eu știam engleză și germană și dacă venea cineva străin, îi trimiteau: mergeți la Dana, că Dana vă poate îndruma. Și când am auzit că au nevoie chiar de un ghid turistic, am zis de ce să nu încerc, pentru că astfel pot chiar să-mi exersez abilitățile mele de comunicare și să pun în practică limba engleză, limba germană, altfel cu cine să vorbesc în Curciu. Da. Eu cred că faptul că depun suflet în ceea ce fac, acest lucru are o importanță mare, pentru că și acasă, dacă faci curățenie sau gătești ceva și depui suflet, nu are cum să dea greș. Pentru că eu am așa un principiu, trebuie să facem lucrurile bine, acolo unde suntem, cu ceea ce avem, că ești la biserică în Curciu, că ești la școală, faci ce poți cu ce ai acolo unde ești și faci bine lucrurile. Și atunci lucrurile se schimbă. Deci am avut turiști din toate zonele, dar cel mai impresionat am fost de un domn din Africa de Sud, care a venit și a vizitat biserica. L-am și notat în caietul meu, că am un caiet unde îmi notez turiștii care vin și fac și o statistică lunară, câți turiști din ce zonă. Am fost impresionată, am avut și 2 băieți din New York, pe care i-am întrebat: dar ce căutați voi la noi în Curciu, pentru că Curciu este un sat relativ mic, 330 aproximativ de case, și ei mi-au spus atunci, foarte interesantă mi s-a părut această idee și mă bucur că am ocazia să o transmit mai departe. Ei au venit aici pentru că erau pasionați de istorie și de clădirile vechi, ori America, fiind o țară mai nouă, nu aveau așa ceva și au venit la Curciu să vadă cum arată aceste biserici fortificate, care sunt unice, doar la noi în zona noastră se pot vedea. Și mi-a impresionat că au venit de așa de departe, în sătucul nostru mic, Curciu, să vadă biserica. Da, deci Casa Clopotarului în trecut era o locuință, deci care era arondată clopotarului bisericii, îngrijitorului bisericii, și chiar a locuit o familie aici. Din câte știu eu, ultima familie care a locuit era familia Hamăștuc, deci ei chiar au stat aici și locuiau în incinta bisericii. Deci soț, soție și aici locuiau. După plecarea sașilor nu s-a mai folosit, vă dați seama, această locație. S-a degradat în timp, pentru că ați văzut probabil fotografiile cum arăta înainte, cum arată după, și eu zic că aceste anexe pot fi valorificate peste tot, nu doar la noi, pentru că e păcat de ele să stea libere
neavând nicio funcționalitate și ar fi bine să se replice acest lucru și în alte biserici, în alte incinte, pentru că sunt o valoare. Deci construcția bisericii începe în anul 1425 și a durat până pe la 1475, deci 50 de ani s-a lucrat la biserică. Este construită în stil gotic, este foarte valoroasă, iar recent zic sfârșitul anului 2014, au fost decapate frește foarte vechi, care datează din perioada dinaintea reformei lui Martin Luther, din perioada când biserica era catolică, pentru că inițial această biserică a fost catolică. Iar după reforma lui Martin Luther, biserica devine evanghelică. Iar atunci, la reformă, tot ce era contrar doctrinei luterane a fost acoperit, fresca a fost zugrăvită și eu zic că e bine că a fost acoperită, pentru că, uitați, după 500 de ani, s-a decapat și noi ne putem bucura de măestria acestor artiști plastici care se vede că erau foarte pricepuți, pentru că nu oricine ar fi putut picta acea frescă deosebită. Culorile, tehnica de lucru, chiar dacă nu ești de specialitate, îți dai seama că este o frescă valoroasă. Zidul acesta de incintă a fost adăugat mai târziu, în secolul XVI, când a existat pericolul invaziei turcilor și atunci biserica devine fortificată, deci capătă această dublă funcție de biserică fortificată, deci nu numai loc de rugăciune, ci și loc unde să-și apere viața. Deci acum când intru în capelă, simt că acest loc a primit viață, adică parcă este locuit, deci nu mai este un loc gol, un loc fără lipsit de... Deci parcă are viață, parcă cineva locuiește tot timpul aici și o energie pozitivă, asta simt. Și înainte simțeam chestia asta, dar acum simt că e cu totul altceva, pentru că e curat, se poate locui, se poate dormi, deci este un loc plăcut și un loc care deja a prins suflet. De multe ori mai vin și seara și mă uit și simt că s-a schimbat în bine, deci chiar s-a schimbat în bine. Deja știu, la 10 zile trebuie să tund iarba, pentru că simt, nu trebuie să mă uit în calendar că văd că trebuie tunsă. Aproximativ la 2 săptămâni mătur biserica, șterg praful, pentru că atâta se poate face într-o locație de genul acesta. Satisfacția maximă este când turiștii vin și sunt mulțumiți și îmi spun că e frumos, că au fost în altă parte și nu era așa de frumos, că au fost în altă parte și nu li s-a vorbit așa frumos. Sau când văd recenziile la cazare, când văd recenziile, nu-mi vine să cred, prind așa o putere și mă gândesc, o să fac să fie și mai bine data viitoare. Și sunt genul de om care, dacă cineva mă tratează bine, eu încerc să-l tratez mai bine. Și atunci așa și cu lucrurile. Dacă le fac bine și văd că am făcut ce trebuie, mă străduiesc pentru data viitoare să le fac și mai bine. În momentul în care vin, de ce vin la poartă, mă anunță că au ajuns, eu îi preiau, atunci îi întreb, că mulți sunt obosiți de pe drum, uitați, eu vă prezint și biserica dacă doriți, când doriți dumneavoastră. Unii vor imediat. Să știți că am avut turiști din Germania care au zis, noi mai întâi vedem biserica și pe urmă ne cazăm. Deci m-a impresionat, sinceră. Sunt și turiști care au zis, suntem obosiți, dar uitați, mâine sunteți acasă, zic da, îmi scrieți sau mă sunați când doriți dumneavoastră, vă simțiți relaxați și vin și vă fac turul, sau au mai existat și situația, la sfârșit, înainte să plece, le-am făcut turul. Și încep să le povestesc despre construcția bisericii, le prezint fresca, cu toate acele scene, probabil ați filmat și ați văzut, cu intrarea în Ierusalim, cina cea de taină, tot ce ține de frescă și ce informații am primit. M-am documentat referitor la frescă din cartea domnului Laurent Kish, care a apărut monumente din zona Târnavelor. Și acolo sunt toate informațiile necesare de specialitate, că v-am zis, eu n-am studiat artă, n-am studiat așa, și le prezint fresca, le prezint istoria locului, le dau și informații despre sat, prima atestare documentară a satului, 1322. Despre numele satului le spun, pentru că pare interesant Curciu, nu? Unii mai și zâmbim, au legătură cu curcile, Nu, deci este un cuvânt de origine slavă, care se pare că înseamnă loc redat agriculturii și provine de la un cuvânt vechi, cuvântul slav era cârc, ca de la kilogram, cârc, și asta înseamnă loc redat agriculturii sau loc de selenit. Apoi le spun despre sași, despre cum trăiau ei, frumos, zic eu, pentru că aveau deci o organizare socială numită vecinătăți, iar aceste vecinătăți erau stabilite pe străzi, deci erau 4 străzi locuite de sași și 4 vecinătăți. Fiecare vecinătate
aici înăuntru, în biserică, pe acel dulap la intrare, sunt 4 lădițe cu toate documentele lor, ce aveau ei acolo, cât donau, deci tot sunt niște înscrisuri de mână foarte vechi, cum era organizată vecinătatea lor. Și mai aveau și un simbol, o tăbliță din lemn, sculptată, făcută foarte frumos, și ăla era simbolul lor. Și cum funcționa această tăbliță? De exemplu, șeful vecinătății, liderul vecinătății, transmitea un mesaj tuturor membrilor, cum ar fi: mâine la ora 10 ne întâlnim să reparăm acoperișul bisericii, că plouă. Și din gură în gură, mesajul mergea la celălalt membru și tăblița, dată din mână în mână. Eu veneam la dumneavoastră și vă ziceam: mâine la 10 vii la reparat la biserică. Dumneavoastră mergeați la celălalt membru la celălalt membru și în final tăblița ajungea la mine, șeful vecinătății, ca și garant că toată lumea a fost înștiințată și toată lumea știe că trebuie să participe la această activitate. Bineînțeles că erau și unii care nu participau, că întotdeauna există și partea cealaltă, adică partea goală a paharului, dar aceea trebuia să plătească o amendă. Și amenda consta într-un litru de pălincă, de rachiu, cum se numea la noi, sau un litru de vin, deci nu rămânea nimic taxat, ca să zicem așa. Le spun și de vecinătăți. Pe urmă le mai spun, unii sunt interesați de obiceiurile lor, cam ce sărbători erau specifice sașilor, și le mai arăt, de exemplu, aici în curtea bisericii, unde e acest tei, aici de Sfântul Petru și Pavel, că uitați, suntem în postul Sfântul Petru și Pavel deja, ei sărbătoreau, se numea Kronenfest în germană și pe săsește Kronenfest. Acolo se înălța așa o coloană de lemn, se făceau niște cercuri din flori, se punea sus un cozonac și 5 litri de vin și cel mai bătrân fecior, care a rămas necăsătorit, trebuia să urce pe acea coloană și să ia de acolo de sus cozonacul și vinul. Și le povestesc cum dansau ei aici, în portul lor popular, se adunea toată lumea, se gândeau și la copii, că copiii, de exemplu, ca să fie, știți că copiii se plictisesc imediat și adulții sărbătoreau toată ziua aici. Li se arunca o pungă mare cu popcorn, cocoloși, li se zice local, regional aici la noi, popcorn, și copiii culegeau din iarbă popcornul și erau toți ocupați acolo și toată lumea era fericită. Deci lucruri simple, dar un mod de viață plăcut. Adică ei în jurul bisericii trăiau toate evenimentele, deci și la bine și la rău. Deci era nucleul, care îi atrăgea pe ei ca și comunitate. Deci o comunitate bine organizată și pe principii solide. Deci din copilărie eu știu așa, ce mă impresiona foarte mult, seara, când trăgea clopotul de seară, pentru că avem 3 clopote, cel mare din 1310, cel mijlociu din 1536 și cel mic din 1572. Și cel mijlociu se trage dimineața și seara este un orologiu al satului. Ăsta are legătură cu apusul, răsăritul soarelui și apusul soarelui. Pe măsură ce ziua se micșorează și vine iarna, se schimbă orele de tras. Dar acum, de exemplu, e vară, acum se trage la 9, în perioada asta, acum, 9 seara și se trage dimineața la 7. Și copiii de sași, ne jucam la poartă toți, când auzeau clopotul de seară, ei plecau. Mergem că a tras clopotul de seară. Ei aveau de acasă o regulă, când trage clopotul de seară, toți copiii trebuie să fie acasă. Noi mai rămâneam, mai venea mama, fie iertată, haideți că e seară. Dar ei știau chestia asta, ei respectau și asta m-a impresionat. Și cred că de asta ei au și reușit și case frumoase să construiască și după ce au emigrat în Germania, ei au reușit și în Germania să se integreze. Pentru că perseverența și punctualitatea sunt niște lucruri importante la un om și dacă tu respecti lucrurile astea, n-ai cum să greșești. Și copiii de mici erau obișnuiți și asta mă impresiona pe mine. Sau mă mai impresiona în momentul în care ei sărbătoreau Faschingul, Sfârșang se numește asta, un fel de carnaval, înainte de lăsarea postului, undeva, dar nu chiar de lăsarea postului, undeva prin 2 februarie, cam așa era organizat în Curciu, dar numai ei organizau asta, pe vecinătăți, adulții se mascau în costume, undeva, eu cred că are legătură cu acest celebru carnaval din Köln, ați auzit celebru carnaval din Köln, ei se mai distrau încă o dată înainte de lăsarea postului și acest Fasching
era sărbătorit cu mare fast, se mascau adulții și pentru noi copiii era un deliciu să-i vedem pe adulți mascați și mergeam pe la poartă să vedem vecinătatea cu tare, ce măști au. Și era frumos, era interesant să vezi tu, ca și român, această multiculturalitate, să zic așa, nu făceau altceva decât noi. Și iarăși nunțile săsești erau super, erau extraordinare. Pe mine toate chestiile astea m-au impresionat și să știți că am încercat și la școală să fac un fel de legătură cu chestia asta și am propus un opțional care se numește Cultură, Civilizație și Istorie Locală. Și m-am bucurat că conducerea școlii a fost de acord și a fost implementat acest opțional. Este pentru clasa a 5-a și a 6-a. Și noi la acest opțional, eu îl predau, eu l-am propus și îl predau la copii, tot ce ține de satul nostru, pornind de la atestare documentară, numele satului, vorbim despre floră, faună, ce animale trăiesc, ce avem prin grădină, ce pom fructifer, deci tot ce ține de chestia asta se desfășoară deci pe 2 ani de zile opționalul. Bineînțeles, este inclusă și biserica, vizită la biserică cu quiz de vizitare, pentru că avem și acele quizuri, nu știu dacă le-ați văzut, dar vi le arăt. Quiz de vizitare, tot Fundația Biserici Fortificate sunt cei care au elaborat aceste quizuri și copiii sunt introduși în această atmosferă. Și am încercat și la sărbători, dacă revin acum la ideea inițială, copiii să știe cum se sărbătorea Crăciunul la români, cum sărbătoreau sașii, cum sărbătoreau și toate chestiile astea le-am atins. Iar anul acesta, la sfârșitul anului, obișnuiesc să le spun ce v-a plăcut și ce nu v-a plăcut, ca să știu anul viitor ce să schimb. Și una dintre fetițe chiar mi-a zis, mie mi-a plăcut foarte mult când am învățat să numărăm pe săsește, pentru că am avut și o lecție unde am vorbit limba germană versus limba săsească și eu predând germană, le-am spus, cum numărăm noi în germană? Uite, așa se număra pe săsește. Și am încercat să învăț să numere pe săsește sau să salute pe săsește sau cuvinte de bază, cum ar fi pâine, lapte, cum se spune în săsească. Și au fost receptivi copiii și când i-am întrebat pe unii ce v-a plăcut anul acesta cel mai mult, cum am învățat noi să vorbim pe săsește. Și unul chiar a zis, mie mi-a plăcut cum am zis auf Wiedersehen, adică la revedere, auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen este în germană și pe săsește auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen, e un pic diferit. No, și ce mi se pare mie magic, faptul că s-a păstrat 500 de ani. 500 de ani este enorm și noi putem admira această operă de artă care e foarte valoroasă, tehnica de lucru, culorile, culorile, deci aici trebuie neapărat pus accent pe culorile care s-au păstrat, deși erau obținute din natură, pentru că nu erau, atunci nu era industrie chimică și să zici că obții pe nu știu ce criterii culorile, era tot obținut natural. Și încă ceva, aici cred că e partea spirituală care trebuie atinsă, acel perete, dacă vă uitați, parcă predică în continuare, chiar dacă în biserică nu se mai fac slujbe, cele 12 stații ilustrate, intrarea în Ierusalim, cina cea de taină, rugăciunea din grădina Ghețimani, pe urmă trădarea, prinderea lui Isus, aducerea în fața împăratului, răstignirea, coborârea de pe cruce, punerea în mormânt, că astea sunt toate secvențe de acolo care se pot vedea, învierea, coborârea în iad. Deci nu-ți trebuie multă carte, ca să zic așa, ca să înțelegi mesajul. Probabil asta și a fost motivul pentru care s-a pictat peretele, pentru că nu toată lumea știa în perioada aceea să citească. Era doar probabil preotul din sat care știa, învățătorul, și atunci oamenilor de rând li se transmitea acest mesaj prin aceste picturi, că o imagine vorbește mai mult decât 100 de cuvinte sau chiar mai multe. Deci ce este valoros rămâne. Deci rămâne și dăinuie. Deci lucruri care dăinuie, chiar și zidurile astea. Uitați-vă la cei 2 contraforți, dacă mă uit și mă gândesc la biserică cât e de veche, vedeți în colțurile acelea înzidite acolo, acele 2 figuri, deci de atâta timp stau acolo și a nins pe ele, a venit ploaie, deci soare și n-au căzut. Deci totuși locurile astea nu s-au ales întâmplător, așa o fi vrut Dumnezeu să fie aici un loc mai special.
Implicarea în proiectul de restaurare de la Curciu a fost legată de cercetarea arheologică pentru restaurarea anexelor de la intrarea din curtea bisericii. Evident că orice cercetare arheologică la o biserică inevitabil duce la descoperirea orizonturilor de mormântare care au funcționat în jurul ei. Pentru că practica, să spunem așa, medievală era ca cimitirul să fie în jurul bisericii. Asta e o practică care devine obligatorie în fostul regat arpadian, începând în a doua jumătate a secolului al XI-lea și rămâne în uz până, hai să spunem, la sistematizările urbanistice din secolul al XVIII-lea, mai ales din perioada Mariei Tereza, când încet cimitirele sunt scoase în afara așezărilor. Este o capelă care are două nivele. Capela propriu-zisă, care este nivelul superior, și ceea ce ar reprezenta un fel de, hai să spunem, criptă a capelei, care a rezultat din faptul că e o diferență de nivel notabilă între interiorul incintei și exteriorul ei. Și atunci, în acea zonă a subsolului acestei capele, au fost reînhumări făcute, probabil ca urmare a faptului că, odată cu lucrările diferite din interiorul incintei, au fost deranjate morminte și atunci acele morminte au fost reînhumate în subsolul acestei capele. Fiecare săpătură este distinctă, chiar dacă există o procedură standardizată, pentru că locația e diferită, pentru că scopul pentru care se realizează cercetarea arheologică e de fiecare dată diferit. În cazul de la Curciu, cercetarea arheologică a pornit de la necesitatea furnizării de date pentru rezistență și pentru faza de proiectare. În principiu, cercetările arheologice de monument sunt conectate foarte mult de partea de arhitectură. Și de aceea e nevoie de o colaborare foarte bună cu proiectantul și, evident, cu arhitectul care coordonează toată echipa. Că legislația prevede că orice intervenție la un monument care presupune săpătură trebuie realizată abia după ce se face cercetarea arheologică preventivă și, ca atare, dacă această cercetare arheologică preventivă nu o faci în faza de proiectare cel mai târziu, riști să descoperi lucruri care să încurce apoi proiectul, pentru că el nu a fost gândit să țină cont de descoperirile proaspete. Sună cumva, pentru foarte multă lume, hai să spunem, interesant, ca să nu zic ciudat, când îi spui că da, pe aici călcați, stăm și mâncăm, bem un suc, dar sub noi sunt niște morminte. Pentru că noi le-am lăsat acolo unde le-am descoperit. Deci ele sunt sub pardoseala anexelor și mormintele nederanjate. Nu vorbim doar de cele reînhumările din subsolul capelei, ci vorbim și de cele nederanjate care au fost găsite în încăperile anexei. Arheologia e cea care poate să-ți ofere foarte multă informație în faza de proiectare și îți oferă povești. Îți oferă povești pentru faza de punere în valoare. Cum e cazul aici, da? Picturile sunt superbe. Dar nu doar picturile poate să creeze o poveste. Adică în jurul lor poți să creezi povești mai simple, dar care să completeze tabloul general. Și turistul vine pentru povești. Pentru că altfel se uită la ziduri, le vede, le înțelege, nu le înțelege, rămâne așa cumva ușor nesatisfăcut în curiozitatea lui. Și atunci, dacă reușești să-i oferi povești, altfel înțelege și istoria unui monument. Atunci îmi place să cred că, dacă spunem o poveste, am mai găsit tot într-un cimitir, de data asta mult mai timpuriu, de secol X, tot la Orăștie. Asta este șocant. Un mormânt din care lipsea capul și omoplatul drept cu totul. Picioarele erau într-o poziție nefirească, ceea ce înseamnă că a fost înmormântat după ce a intervenit ceea ce se cheamă rigores mortis, da? Și am făcut o poveste din cercetarea acestui schelet. El avea o săgeată, vârful ieșea printr-unul dintre genunchi și o altă săgeată, vârful ieșea sub stern. Cel mai probabil, povestea, acum dacă așa s-a întâmplat, nu o să poată să spună nimeni. Dar povestea pe care am creat-o noi a fost că acel personaj a participat într-o bătălie. Fugind, a luat o săgeată în piciorul stâng, ceea ce l-a făcut să încetinească probabil alergarea, a luat probabil imediat o săgeată din spate și asta l-a făcut să cadă. Și din cădere călărețul, care l-a urmărit, i-a retezat pur și simplu capul și omoplatul.
Cei care l-au mormântat nu i-au mai pus și capul și omoplată pentru că nu l-au găsit. În secolul al X-lea încă era practica ca să-ți dovedești participarea în bătălie, fie cu brațul celui pe care l-ai ucis, fie chiar cu capul. Există un vas la Sfânt Nicolau Mare, e datat undeva sfârșit de 9, început de secol X, este în colecția Muzeului de Științe Naturale de la Viena și pe vasul respectiv e un călăreț care de șa are atârnate vreo 2-3 cranii așa, cumva ca dovadă, deci cu ele își primea răsplata, dovedea că atâția dușmani a lichidat el, motiv pentru care merită să primească la finalul bătăliei răsplata. Aici aș zice că se poate specula existența celor morminte, a capelei. E o combinație interesantă de spațiu laic și spațiu religios, da? O capelă care teoretic e o chestie privată, probabil că era folosită pentru ceremonii de mai mică învergură și la ora actuală nu mai are scopul de capelă și se poate crea o poveste legată de înmormântările care au avut loc, de faptul că au nevoie de un spațiu să se întrunească în grup, în comunitate mai mică pentru a comemora, sărbători ceva și în felul ăsta au păstrat legătura cu strămoșii pentru că partea fericită a banchetului, a distracției are loc de fapt peste mormintele cuiva din comunitate, o legătură care se creează între prezent și trecut, între prezent și viitor, pentru că monumentul ăsta va exista și după ce nu vom mai fi noi. Adică aici nu sunt eu un specialist în așa ceva, pot să furnizez subiectul, dar sunt destui cei care au talent literar, ca să spun așa, și care poate să îmbrace într-o formă o poveste atractivă. Interesul a fost de la bun început stârnit de locații. Biserica din Curciu este unul dintre monumentele reprezentative pentru ceea ce înseamnă, hai să spunem, ansamblul acesta al monumentelor fortificate, a bisericilor fortificate și datorită picturii și datorită unor elemente de arhitectură, de plastică păstrate și evident că am fost extrem de atras de proiect, chiar dacă am știut de la bun început că nu se referă la biserică, ci la un spațiu mult mai prozaic din incintă, dar am spus că e o posibilitate de a mă apropia în mod, să-i spunem, direct de acest monument, nu numai ca vizitator, ci cumva să las acolo, după virgulă, un 00 ceva, contribuție. Ideea era să se locuiască în incinta fortificată. Când eram în faza de licitare a proiectului, atunci ne-am cunoscut și am început să lucrăm împreună și am contribuit la partea asta. Cumva așa s-a atribuit. Și după ce s-a atribuit proiectul către birou, a atribuit și formată echipa care să-l implementeze. La căsuța asta se intervenise pe acoperiș, dar era o intervenție nespecifică, ca să zic așa. Era o improvizație, ca să nu plouă în ea. Era semi-abandonat, clădirile nu erau folosite. Asta era și ideea, să și conservăm o parte din ansamblu, astfel încât să se vadă amprenta diferitelor perioade de când nu a mai fost utilizat și, mă rog, și dinainte, desigur. E destul de rar să avem, mai ales în domeniul restaurării, unde sunt mai puțini bani și de fiecare dată când vin bani faci câte ceva și de obicei câte ceva ăla nu e niciodată ceva ce să se vadă, că e ceva ca să nu se prăbușească. Aici am făcut și interiorul, am făcut și mobila și așa mai departe. Mi se pare că tot timpul sunt lucruri care sunt dificile, pentru că lucrând cu clădiri istorice te întâlnești și cu situații particulare.
O chestie care a fost complicată în proiectul ăsta și o decizie care a durat mult a fost modul în care am rezolvat ferestrele de piatră din capelă. Și au fost multe păreri despre dacă ar trebui să fie etaj, dacă n-ar trebui, cum ar arăta, cum am putea să facem ceva care să nu fie mimetic. Mi se pare că de fiecare dată apar provocări de tipul ăsta. Și când sunt opinii diferite, cum reușiți să vă uniți? Ne certăm. Rolul nostru este să fim mediatori, nu? Adică să preluăm opinii de la toată lumea, mai ales de la specialiști și în cadrul biroului să preluăm din opiniile tuturor colegilor și să formulăm o variantă care să fie optimă. Cred că oricum e important de știut că atunci când am început acest proiect, intervențiile pe care le făcusem în birou pe clădiri istorice erau mult mai mici. Odată cu ajutorul specialiștilor se fac niște studii specifice și se stabilește ce are o valoare istorică și ce nu are o valoare istorică. Aici, cum se vede, e un substrat istoric care a trebuit analizat. Mi se pare că și faptul că s-a decis funcțiunea asta o face să fie un pic diferită, pentru că e mai accesorizată decât alte clădiri. A fost nevoie să și construim, nu doar să păstrăm. Deci, da, poate că în sensul ăsta e diferit. La orice tip de lucrare se stabilește în principiu o temă de proiect. Și când se face o casă nouă, se fac niște variante de planuri, de compartimentări care se discută cu beneficiarul. Se face o temă de proiect și ea ar trebui teoretic filtrată după aceea prin ochii unor specialiști, istorici de artă, restauratori, pietrari și așa mai departe, arheologi, care să spună cum se poate implementa și să condiționeze cumva intervenția. Nu puteam trece pe oriunde, nu puteam sparge ziduri, tot timpul s-a trecut pe sub uși. A trebuit să montăm toate utilitățile tot timpul prin același loc ca să nu se sape alte și alte șanțuri. Na, Te condiționează puțin să fii așa subtil și temperat, ceea ce e un lucru bun, care poate nu se întâmplă așa de des la arhitectură nouă. Aici, practic, substanța istorică e mai mult în zona capelei și a osoarului de dedesubt. Este pe fața dinspre interiorul curții a turnului o pictură gotică care coboară sub gang, deci înseamnă că e anterioară lui și care s-a protejat la lucrări, dar s-a păstrat foarte puțin din ea, adică pentru noi neantrenați nu se vede. Dar e interesant și am păstrat. Noi de obicei lucrăm în biserică sau pe biserică. Aici scopul a fost reamenajarea spațiilor acestora în spații de cazare, ceea ce ni s-a părut un proiect foarte interesant. Am depus oferta noastră de preț și am ajuns ca antreprenor general pe lucrare. Eu lucrez în domeniul de monumente din 2005. În 2002 am început un curs la Bonțida și de acolo am pornit toată povestea de lucrări de monumente istorice. Lucram prima dată mai mult pe dulgherie, îmi este fratele, el lucrează cu mine cam de când a avut deja 13 ani, cred că. Și domnul Silar este inginerul, reteistul nostru, care face calcule și nu are voie să greșească pentru că costă. Deci el dacă spune 2 plus 2, numai așa fac 4, noi trebuie să ne asumăm, da, așa se face 4. Eu o să mă merg cu partea tehnică, fiecare zice ce trebuie făcut și eu spun cum nu se poate. Am avut N întrebări și puse și discuții. Tehnic, nici unul nu s-a montat așa cum scrie în carte. Deci n-am avut cum. S-a discutat și despre ultimul șurub. Cum se pune, cum nu se pune, se vede, nu se vede, se închide ușa, nu se închide. Dacă noi închidem ușa, o să se
poate celălalt să se ducă la baie, deci întrebări peste întrebări era. No, a trebuit să vină domnul arheolog și de acolo nu se complică, numai se prelungește. Se prelungește cine sapă, de ce sapă, unde sapă, când vine arheologul, când nu vine, cine cum are timp, este rece, nu este rece. Deci, da, sunt provocări foarte frumoase, deci în majoritatea execuției la alte șantiere, toată lumea se sperie că s-a găsit ceva și vine arheologul. Deci cu arheologul, cu cât ești mai aproape, cu așa merge lucrarea mult mai repede și mult mai ușor. Capela asta unde suntem acum, deci aici sunt tencuieli de epocă de 2-3 straturi, chiar în jurul portarului, când se intră, este un strat de lut. Sau combinațiile între tencuielile vechi de epocă și tencuielile noi, care să arate ca și cele de epocă, dar totuși să nu bată foarte tare la ochi, să nu fie călcat cu fierul de călcat, să fie totul drept, să fie nu știu cum. Deci contrastul acesta a fost foarte dificil de executat, cantitățile de tencuieli cele vechi care rămâne, să fie în așa fel păstrate ca să fie elegant și să fie făcut curățenie după el. Și cel mai mult eu eram pe teren, deci efectiv eram săptămânal din 5 zile, minim 3 eram aici, deci asta nu se poate lucra numai și faci un bloc, nu e așa. Deci dacă bați un cod, de ce bați acolo cuiul, dacă nu și nu ai bătut dincolo, poate dai de o țeavă, deci trebuia să știi din cap orice instalație unde merge. Și dacă vă uitați în toată încăperea, nici la instalație electrică nu este o doză nicăieri, deci toate trebuiau executate în așa fel ca să nu fie doze, nu se vadă, și aici în capelă nu este întrerupător, deci nici firele nu se văd, deci trebuia să știi din cap tot. Fiecare o lăsat un pic din partea cerința lui. Ea spunea că trebuie să închidă, eu spuneam că eu n-am voie să mă ating de piatră, să ne înțelegem cumva, să facem o altă variantă. Până la urmă, varianta totul a ieșit bine, dar în timp a durat foarte mult. Deci trebuie să fie o colaborare foarte strânsă între executant, proiectant și beneficiar. Deci dacă arhitectul vine și spune că nu mă interesează, așa trebuie să-l faceți, au mai fost și lucruri din astea. Și pe urmă a spus că poate totuși ar trebui să ne mai consultăm. După aceea se pune problema, bine, cine plătește? Deci până la urmă totul merge contra cronometru, contra banilor, că pâinea pentru toată lumea se dă pe bani la prăvălie. Întâlnim programul că altfel ăștia te omoară. Am avut norocul că s-a făcut și canalizarea satului chiar în perioada aceea și strada era de foarte multe ori săpată. Noi am umblat prin noroi pe tot parcursul execuției, nu pe piatra asta cubică frumoasă ce se găsește acum. Chiar ne-am mirat când am venit cu Atilo că se poate urca și așa la biserică. Am făcut poză. Am făcut, cum să nu Pot? Poate că găsim pe WhatsApp pe undeva. Clădirea era întreținută, dar în așa fel încât că nu se folosea, deci nu s-a investit nimic în clădirea acesta. Deci era tencuiala căzută, tavanul căzut, nu dezordine în interior, dar arăta destul de nasol. Da, avem scara metalică de acces la mansardă sau la etaj, cum denumim, la care tot a trebuit să ne gândim mai mult și să ieșim din zona de confort, pentru că era un plan arhitectural, o gândire arhitecturală care a trebuit să executăm astfel încât să fie liniștit și beneficiarul, că acesta va ține oaspeții și o să fie durabil. Întotdeauna
îl faci, dar oare pentru ce îl faci? O să fie folosit. Deci întotdeauna și executantul, bine, faci. Dar ce se va întâmpla cu el? Și până la urmă, când a fost predarea și a fost un grup foarte mare de oameni care s-au interesat de lucrare, atunci ne-a căzut bine, că totuși nu am lucrat degeaba, că nu, ni s-a plătit și am plecat și nu mai venim încoace niciodată și asta este. Am fost crescut de bunici și bunicul era tâmplar. Am crescut lângă bancul de tâmplărie și am învățat meseria. Bunicul mai mult lucra cu mână, deci manual. Deci era o provocare pentru mine, că era ceva ieșit din practica de fiecare zi. Deci metoda este aceeași. Folosim legături de lemn, nu folosim șuruburi, nu folosim... Lemnul tot timpul lucrează. Și prin îmblinările care folosim, astea permit lemnului să lucreze. Îmbinăm în așa fel ca să aibă posibilitate să se miște. Provocarea la această lucrare era că de obicei îmbinăm, deci încleiem o bucată pe care pe urmă are o ramă care ține să nu se curbeze. Aici, fiind designul mai modern, arhitecții n-au vrut să se vadă rama respectivă și asta era provocarea, ca să rămână și lemnul și să pară a fi ceva foarte modern. Bucătăria era mai complicată, că acolo e pe dimensiuni și este un spațiu special, deci am fost de mai multe ori până am reușit să montăm. Am primit planul, după care ne-am întâlnit aici, am făcut niște măsurători, am discutat ce anume ar trebui, pe urmă m-am interesat și eu, că fiind ceva nou și pentru mine, am fost prin zonă să mă interesez despre materiale, despre soluții. Pe urmă ne-am înțeles cu prețul și am început lucrarea. Dar stejarul e mai tare, altfel arată textura. Brada e foarte moale, partea care e mai închisă la culoare e foarte tare, partea cealaltă e foarte moale. De aceea nu prea fac obiecte mai mici și finisaje mai sofisticate din brad, tocmai din cauza că e foarte greu să lucrează, că o parte e foarte tare, partea cealaltă e foarte moale și de aceea orice esență aș fi folosit, în principiu fiecare lemn lucrează la fel. Mai puțin, mai mult, dar fiecare lucrează. Am venit, am studiat locația, am văzut ce și cum, ce probleme ar fi și ce ar putea interveni, după care am ales firmele care să ne execute diferite lucrări. Nu erau branșamente, nici electric, nici apă-canal și atunci trebuia studiate din nou tot proiectul ca să vedem unde și ce se poate modifica și de îmbunătăți, fiindcă bugetul deja era depășit. După ce am studiat, cred că toată documentația de proiect și asta, după vreo 2-3 luni, s-a ales constructorul general, Domino Construct. S-au început niște lucrări de decopertare și de a pregăti zona. S-a început, de fapt, cu schimbarea acoperișului, aici la Casa Clopotarului. Aici, în toate încăperile astea, s-a turnat, de fapt, o placă de ciment.
Ideea este în bucătărie, când am ridicat placa de beton, ni s-a surpat efectiv de la ușa de la capelă toată zona aceea. Acolo de fapt am descoperit că a fost ulterior o nouă coborâre sau urcare de sub capelă, care nu știa nimeni, fiindcă jos era doar zidit și doar ulterior, când am ridicat placa, se vedeau cumva pereții respectivi. Ulterior am luat decizia, am desfăcut jos sub capelă peretele respectiv care era zidit și atunci am scos tot materialul de umplutură și am descoperit niște scări. Am refăcut cumva zidul de sprijin a trepții respective, după care am luat decizia că totuși să rămânem pe linia proiectului și am podit, dar doar cu structură ușoară și ea fiind vizitabilă acum de sub capelă. Și la acoperiș, unde trebuia încă să facem tot felul de artificii și consolidări, cumva regândite și reconsolidate, și grinzile căpriorii și așa mai departe. Bineînțeles că zidăria respectivă de deasupra era deja veche, deci nu se mai putea nici cum consolida ca să-i mai pot să faci un gol în el. Și atunci am desfăcut toată zona respectivă și s-a reconstruit din aceleași cărămizi, cu materialele tot tradiționale, nisip var, și am reușit cumva să facem golul cu buiandrug nou și așa mai departe. Da, sus în mansardă tot așa, suntem pe o structură de lemn, dar am redublat, cum ar veni, sau am cămășuit grinzile vechi. Pe lângă grinda veche îs două noi, înălțate un pic, și atunci lucrează cumva independent acum, una de alta. Deci doar din dorința de a învăța și nu neapărat financiar sau din alte puncte de vedere. Deci a fost mai mult cumva o implicare de plăcere și îmi făcea plăcere, să zic, să vin să văd ce se poate îmbunătăți la proiectul care era propus și făcut, cum ar veni. Din punctul meu de vedere, întotdeauna, adică la monumente istorice și la construcții vechi, întotdeauna ai mai putea face și în continuare se mai poate face. Practic, colaborez cu echipa arhitecților din Sibiu de ceva vreme și unul dintre proiecte a fost și Casa Clopotarului de aici, din Curciu. Bineînțeles, referitor la componentele litice din cadrul acestui mic edificiu. Componente litice care se aflau într-o stare avansată de degradare la momentul începerii proiectului și asupra cărora am început lucrările, am demarat practic faza de proiectare, iar ulterior execuția în ceea ce privește punerea în siguranță a elementelor litice. Cumva soluțiile de intervenție au fost diferite, stările de degradare erau diferite, situația la momentul începerii lucrărilor era diferită. Dacă portalul cumva și-a
păstrat starea sa, iar utilitatea lui era aceeași. În ceea ce privește ancadramentele de fereastră pe care le-ați văzut în interior și care au un aer foarte boem în acest moment, au fost extrem de afectate de-a lungul timpului, mai ales datorită inexistenței ferestrelor, a vitralilor care s-au pierdut de-a lungul timpului. Și atunci etapele de conservare și restaurare au fost diferite. Practic, degradările erau diferite. Dacă portalul era acoperit cu straturi succesive de zugrăveală, în cazul ancadramentelor, principala degradare era eroziunea pietrei și starea de conservare precară a suportului în profuzimea lui. S-a optat pentru o conservare mai mult decât restaurarea prin reîntregiri volumetrice, deoarece nu era necesară intervenția, mai ales în cadrul ancadramentelor, dar cumva s-a păstrat această imagine de autentică a bunurilor culturale. Practic este un proces destul de amplu, care are în vedere punerea în siguranță a pietrei din care sunt realizate elementele, componentele artistice. În ceea ce privește edificiile monumentale, imobile, avem de-a face, vedeți și voi în jurul nostru, de o sumedenie de componente din piatră, care au atât rol structural cât și rol decorativ. În ceea ce privește aceste goluri de intrare sau de fereastră, ele au o importanță deosebită în cadrul unui edificiu, iar pierderea și degradarea lor este deosebit de gravă. Au fost situații în care, deoarece au existat foarte multe fisuri, s-au realizat injectări pentru punerea în siguranță a suportului. Bineînțeles, curățarea a fost destul de anevoioasă, mai ales în cadrul portalului și foarte, foarte delicată. Este practic o provocare în momentul în care începi o lucrare de restaurare în ceea ce privește fiecare suport în parte, nu doar piatra, pentru că suntem puși ca restauratori la încercare în momentul în care începem un astfel de proces. Cred că cea mai dificilă etapă a fost cea a retușului cromatic, pentru că roca din care este realizat portalul, de exemplu, pentru că în cadrul portalului a fost această situație, a fost acoperită de un chirpici, de o tencuială pe bază de chirpici, mai ales în zonele lacunare, ceea ce s-a impregnat foarte profund în cadrul pietrei, dând o patină a pietrei, o cromatică anume, ceea ce nu putea fi ușor redată. Și atunci, bineînțeles că a fost necesară improvizația, iar în momentul în care s-a făcut retușul cromatic, redarea acelei culori a lutului, practic, un crem așa gălbui, a fost destul de delicată și s-a folosit pigment original și, bineînțeles, practic parte din micile plombe de tencuială îndepărtate în momentul restaurării au fost folosite și acelea ca și pigment. Lucrez din 2011, din punctul meu de vedere nu sunt atât de mulți ani. Consider că avem de învățat în continuare și fiecare lucrare este diferită în funcție de complexitatea ei și nu captivant în meseria de restaurator este acest aspect, că niciodată nu ne confruntăm cu aceleași situații. Practic, e mai mult decât o meserie, da? Pentru că n-ai doar partea aceasta practică, este foarte multă muncă în spate. Bineînțeles, faptul că lucrez și la documentații de proiectare mă ajută foarte mult, dar este mai mult decât efectiv lucrul acela mecanic. Dacă ar privi cumva monumentele cu alți ochi și ar înțelege că practic noi avem de-a face cu o moștenire patrimonială, chiar dacă nu este vorba despre o biserică
care ne aparține ca și cult, practic este a noastră și rolul nostru este de a proteja aceste edificii și, bineînțeles, bunurile culturale, mobile și imobile, indiferent de natura lor. Prețul care se pune pe cultură este tot mai mic, dar trebuie să fim conștienți de importanța lor în ceea ce privește istoria noastră și faptul că ne aparțin și suntem datori să punem preț pe ele.